Gata. Gata, dragilor, iată-ne din nou împreună. Cum Doamne ajută, pornim la treabă și să vedem unde am rămas. Măriuca, am rămas la... așa, am introdus noțiunea de mulțime vide, nu? Da. Ai putea să-mi dai un exemplu de mulțime vide? Unul a fost acesta în care mulțimea D n-am găsit niciun element. Sau E. Dă-mi așa un exemplu practic de mulțime vide. X egal cu... Nu, X. Mulțimea A mare sau B mare sau C mare. Sau X, dacă spui X mare, nu X egal cu... Nu acest X. Ok. Ce mulțimea X așa. X egal A cu... mare egal cu... cum zic? Ceva imposibil. Cum zic? Nu. Cum zic macolada? A, nu. A, da. Egal cu mulțimea acolada, adică subînțelege când ai zis mulțimea, cine nu știe trebuie să învețe. Okay. Când ai mulțimea deschis gura mulțime. X cu proprietatea, adică bara. Da. Patru împărțit la 3 egal cu X. 4 împărțit la 3 egal cu X, da? Și X-ul de unde? Euro sau ăla. Da, euro. Da, X aparține. X aparține nu, adică numerelor naturale. Da? Și atunci da. Așa mulțime nu există. Ea zice așa, mulțimea broaștelor din apartamentul lui Maria. Mulțimea ce? Broaștelor. De ce sunt broaște în apartament? Ai tu broaște în casă? Deci nu există nicio bruscuță. Gratia, eu n-am niciun lac în casă. Așa, păi da, tocmai, dai ceva imposibil. Mai dăm tu un exemplu așa. Vezi, hasriu, care să nu fie posibil. Mulțimea de veverițe pe capul lui Bubu. Așa, da. Foarte tare. Mulțimea veverițelor de pe capul meu. Corect. Corect. Mulțimea, adică nu e niciuna, nu? Mulțimea, să zicem, cailor de pe lună. Adică extraterestri. Adică nimic, nu? Mulțimea cailor de pe lună, nimic. Nu știm bine că nu există viață pe lună și chiar dacă ar fi, să zicem, nu sunt cai aceștia de pe care eu știm noi de pe pământ. Și așa mai departe. Deci, ai înțeles ce înseamnă mulțime vide? Da. Vezi ce rapid, dacă vorbim niște exemple de astea așa, înțelegem ce înseamnă mulțime vide, că n-ar niciun element. Nu spunem că are pe zero, că zero este un element. Este un număr. Așa că am dat exemple de acestea ciudate, care nu presupun niciun element. Aici, mulțimea vide nu are niciun element. Bun. Ia să vedem. Să vedem acum, să mai continuăm niște egheșiții. Îmi plac tare mult egheșițile acestea în care avem șansa să recapturăm materia. Uite, să notăm cu A mulțimea. Șterg și operații cu mulțimi pentru că spațiul meu aici este limitat. Să zicem așa, mulțimea mare. A mare. Egal cu, am început cu A, fiindcă e lecția de la început, da? Deci, în sensul că noptez, aș fi putut continua cu E, F, G, H și mulțimile, nu? Dar din nou mă întorc în lecția de început. Deci, mulțimea mare egal cu toți acei X. De ce tot timpul se notează cu A mare? Cu mulțimile s-au acceptat.
acest mod de notare a mulțimilor cu litere mari. Din alfabet, toate literele mari le putem folosi ca... Adică nu un X, nu am mic de mână acela care știm, ci litere mari. A mare, B mare, de tipar, cum învățăm la alfabet. Da? Așa s-a acceptat. Adică în dialogul matematicienii au stabilit așa. Mulțimile notăm cu litere mari și așa a rămas. Deci egal cu toți acei X, pentru care se întâmplă să fie stabilită proprietatea următoare. Să spunem 5X plus 2 la 32 plus 2 la 33, totul supra aici. 2 la 33 plus 2 la 34, 2 la 34, așa, este egal cu, să zicem, 10x plus 0,25. 10x plus 0,25. Dar n-ai pus x. 5x. Și nu ai zis. N-am închis paranteza, poate. N-am spus în ce mulțime x și da? Da, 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 da. Foarte bine. Corect. Bine că ai intervenit. X, număr natural. Da, și ai... Da, dar și... Ai zis 10 plus... Plus 0,25. A, da, tu ai zis 10x plus. Am greșit. Okay. O să revin. Dacă va fi nevoie să dau și cu x în partea dreaptă, deocamdată am dat cu x-ul numai membru stâng al egalității. N-am dat și membru drept. O să dau și cu... Bine că mi-a atras atenția că putem gândi și unei greșiți în care x-ul să fie și în dreapta. Ok. Bun. Să vedem. Mai întâi copiem. Deci luăm proprietatea, luăm proprietatea de o parte și o prelucrăm. Așa încep să spui. Luăm proprietatea. Proprietatea 5x plus 2 la 32 plus 2 la 33 supra 2 la 33 plus 2 la 34. Da. Egal. Egal. 10 plus 10 plus 0,25. Cât ar face oare 10 plus 0,25? Ar putea lucra? 10,25. Excelent, foarte tare. Corect. Deci deodată să scriem că noi vrem să... Hai, vreau să fac echivalent cu după aia. Hai să facem așa. Zicem 10 plus 0,25 și la etapa următoare să fie rezultatul adunării, nu? Da. 0,25, adică să fie clar că am copiat-o, să nu... pentru toți prietenii noștri. Echivalent cu... Nu mai copiem încă o dată, ci aici știm ce o să zicem, 0,25, iar aici în partea asta, cum să facem noi să avem, ar trebui să lucrăm aici, să ne amintim cum să facem, e o fracție la urma urmei, dar atât la numărător cât și la numitor, numărătorul e o sumă de două puteri, numitorul tot o sumă de două puteri. Dacă ar fi fost produs și sus și jos, am fi făcut simplificări și am ști cum să adună cum se mulțesc două puteri. Dar e adunare. Asta e. Trebuie să ne amintim ceva, cum se prelucrează un astfel de
Te ieșiți. Ce părea? Am putea simplifica 2 la 33 cu 2 la 33? Da. Și ar fi 2 la... Nu, nu, nu putem, fiindcă nu e mulțire, e adunare. Da? Deci atenție, ca și cum aș spune așa, 3 plus 2 supra 2 plus 4. Întrebarea este, putem simplifica 2 cu 2? Nu. Nu. Pentru că răspunsul corect aici ar fi, să numim 3 plus 2 și face 5, din numere, și 2 plus 4 fac 6. Deci ăsta e răspunsul. În condițiile în care avem așa ceva, nu putem simplifica. Dacă însă aici, în loc de 3, ar fi fost 8 plus 2 supra 2 plus 4, cât ar fi făcut aici? Conform ceea ce știm teoretic să facem și cum se face în mod normal, 8 cu 2 face... Cât face? Vorbește tu. Faci 10. 10 supra? 10 supra 6. Și care se simplifică prin 2, nu? Că nu este ireductibil, ci reductibilă. Și cât face? 5 pe 3. Aș mai putea face ceva într-o altă variantă, același egheșițiu. Cum l-aș mai putea? Mă gândesc așa, în loc zic 8 plus 2, pe 8 să scriu ca 4 ori 2, ia să reiau din nou. Deci într-o altă variantă, și acum te rog să scrii, Măriuca, deci era vorba de 8 plus 2, parcă, totul supra cât? Vorbește. Supra 2 plus 4, nu? Da. 2 plus 4. Și egal cu. Putem să scriem pe 8 ca fiind 4 ori 2. 4 ori 2. Plus 2. 2 ori 1 pot să zic, nu? E tot 2. Totul supra. Jos. 2 ori 1 plus, în loc de 4, zic 2 ori 2. Și egal cu. Cei doi termeni de la numărător au ca factor comun pe cine? Pe cine îl vezi tu comun? Adică cei doi termeni pe care sunt doi termeni. Unul e stânga, 4 ori 2, și celălalt e 2 ori 1. Cine este? 2 este. Îl scriu cu altă culoare. Și atunci se dă în comun ca să aplicăm ca variantă distributivitatea. Deci 2 înmulți cu. Cât mi-a rămas din primul factor? Din primul termen. Fiindcă pe factorul 2 l-am dat, a rămas doar factorul 4. Deci vine 4 plus. Mă duc la următorul, al doilea termen. E 2 ori 1. 2 l-am dat și a rămas 1. Da? Și atunci, iată că e 4 plus 1, fac 5 ori 2, 10. Și ții minte că 10 avusestră. N-am avut așa 10 supra 6, parcă era, da? Când a lucrat. Ne uităm și la numitor. Aranjamentul este minunat. Și la numitor avem ce factor comun de la cei doi termeni? Doiul, nu? Doiul e comun și colo și colo. Deci, va fi 2 pe lângă.
Ce mi-a rămas din primul factor? 1. Din primul termen al adunării. 1. 1 plus din al doilea termen? 1. Nu, nu, 2. Era 2 ori 2. Pe 2 cu roșu l-am scos în față și a rămas al doilea 2. Da? Deci, atenție că noi unul din ei am scos, pe unul din ei. Pe 2 ăsta și a rămas cel al 2, plus 2. Și este egal acum cu 2 ori 5, poți să scrii așa, nu? Egal cu, vorbește tu, te rog. 2 ori, vorbește, te rog. 2 ori 5. Supra, jos. Supra 2 ori 3. 2 ori 3. Și acum, fiind înmulțire, se simplifică 2 cu 2, ca și cum am împărțit fracția din mai sus, a fost 10 pe 6, împărțim prin 2 și numărător și numitor îl face 5 pe 3. Deci nu a rămas, după simplificarea prin 2, a rămas 5 pe 3. Exact cum îți amintești că s-a întâmplat după ce am făcut simplificarea de mai sus. Mai luăm încă o dată. De aici, 8 plus 2 supra 2 plus 4. Nu se poate simplifica 2 cu 2. Când se va putea simplifica? Dacă vom fi ca aici, în înmulțire. 2 ori 5, 2 ori 3. Pentru asta, am scris pe 8 ca fiind 4 ori 2. 2 ăsta simplu, 2 ori 1. 2 ori 1, 4 ăsta 2 ori 2. Și observăm că numărătorul este o sumă de 2, cum era de fapt și mai înainte, o sumă de 2 termeni. Dar acum fiecare termen are ca factor comun, adică și în primul și în al doilea îl vedem pe 2. Și aceea 2 se scrie în față și pe lângă, din primul rămas un 4, dincolo un 2. Este distributivitatea, 2, nu? Ori 4 plus 2 ori 1. La fel am făcut și jos, la numitor. Și toată povestea asta mă duce spre 2 ori 5 supra 2 ori 3. Dar este superb acum că aranjarea aceasta e minunată pentru că am posibilitatea să simplific acum. Ca și cum ar fi fost 10 pe 6 și am împărțit printr-un 2 și a fost 5, a rămas 5 pe 3. Iată, asta este manevra. Îmi reau încă o dată de aici. Iau tu și povestește tu aici. Deci, am avut, spune, de la aici, 8 plus 2 supra. Am avut 8 plus 2 supra 2 plus 4. Așa. Și insist aici, este grav dacă simplificăm 2 cu 2, deci, pentru că spune, este foarte grav dacă... Este foarte grav dacă simplificăm 2 cu 2. Pentru că atât la numărător și cât la numitor avem sumă. 2 este prins într-o sumă, da? Și sus și jos. Dacă e prins în sumă sau în diferență, nu avem voie să simplificăm. Că dă o eroare completă, foarte gravă. Știi, dacă am făcut asta, Măriuca, știi că ne-ar fi dat 8 pe 4. Iar 8 pe 4 face 2. Și ar fi fost 8 pe 4 face 2 diferit de 5 pe 3. 5 pe 3 face 1 și ceva. Da? Și 2 treimi nu face 2. Deci de aceea nu facem greșele. Cine face așa, se termină cu știi cu ce notă? 2. 2. Exact cu cât e acolo. Cu nota 2 se termină. Și profesorul nu mai continui deloc că e greșițiu. 2 și gata. Nu-l mai interesează. Eu așa făceam. Când descopeream o greșeală de asta atât de gravă, nu mă mai interesa ce a făcut el în rest. Putea să fie avut caietul plin de lucru, de făcute greșiții. Nu mă interesa. Subliniam aici, puneam 2 și mi-argumentam. De ce? E simplificat în sumă. Eram dur? Ce zici? Da, era mai multe exerciții și restul erau bune, adică perfect. Păi da, păi da. Și dacă erau mai multe greșiți și erau restul bune,
Eu îi puneam doi, pentru că făcuseră atât de mare greșeala asta. E atât de mare încât eu socoteam că el pe parcurs nu putea să facă perfect dacă avea slăbiciunea asta. Deci având slăbiciunea asta atât de gravă, atât de gravă, ea s-a mai repeta pe undeva și de-a lungul timpului. Iar așa, când i-am dat o lecție de așa asta dură, el o ține minte toată viața. Toată viața o ține minte, pentru că am simplificat în sumă, dar nu numai el, și colegii lui. Eu făceam din asta o discuție în clasă foarte dură. Și spuneam, uite, pentru greșeala asta eu n-am mai putut corecta. Eu mi-am pierdut cumpătul. N-am mai avut răbdare să mă uit. Poate să fi fost să fi fost corect. Dar dacă tu faci astfel de greșeli, îmi pare rău. Am plecat și la bacalaureat. Deci, când el a zis cu o doime, plus o doime, pentru asta, 8 am consecutiv am picat. Când zic că o doime plus o doime este egal cu 2 pe 4, adică aduna numărătorii între ei și numitorii între ei. Și zic 2 pe 4, care după simplificare faci 1 pe 2. Adică tu aduni o jumătate din măr, că 1 pe 2 înseamnă o jumătate. Și cu cealaltă jumătate, și cu altă jumătate din măr și face ca rezultat tot o jumătate din măr. Și termin clasa 12 și vrei să iei bacalaureatul? Nu! Nu! Și am mulțumesc frumos, dăm biletul, îmi dădea biletul. Mulțumesc frumos, ești liber, picat. Să ai ce bilet? Ei, pe vremea aceea, se dădea și oral. Ești scris și oral. Sunt întreabă și pitate cum se întâmpla. Deci, și la examen, și mami știe tot la fel de mine, la examen, când se duceau, se dea și scris și oral. Scris era vorba de o temă, iar oral era vorba de bilete care se făceau, subiecte acolo. Și pe subiectele celea trebuia să le rezolvi. Și se făceau media dintre scris și oral. Da? Așa. Ei, bine, când așa ceva scrie, 1 pe 2 plus 1 pe 2, fac 2 pe 4, și este elev în clasa A, 12 a terminat și dă bacalaureatul, înseamnă că el nu știe nimic ce înseamnă o doime. Cum să adune o jumătate de măr plus o jumătate de măr să-ți dea tot o jumătate? Adică ești ce greșeală a făcut. Având același numitor, trebuia să spună 2 pe 2. Două sferturi face jumătate. Păi sigur că da, două sferturi. O pătrimi și cu o pătrimi fac două pătrimi, după simplificare fac o jumătate. Deși el nu știa cum să adune două fracții. Asta era problema. Neștiind să adune două fracții era grav, foarte grav. Și eu consideram că nu am ce îl întreba. La fel și aici. Trebuie să-și repare nota după aia sau... Poftim? Trebuie să-și repare nota sau era... Nu, a pierdut bacalaureatul. Deci s-a terminat tot. La bacalaureatul e ceva foarte... Foarte important. Acela îți permite să te duci la o facultate. Deci fără examenul de bacalaureat, nu ai nicio șansă să te mai duci în creier. Dar poți să iei mai multe ori? Se poate da... Se dădea atunci, nu știu, de două ori sau de trei ori, nu mai știu. Ca variant, acum, în perioada asta, se dă de două ori. Se dă la momentul în care termini liceul. Da? Și anul următor mai vei așa, te mai scrie și anul următor. Da. Deci de două ori se dădea așa. Atunci, avea doar două șanse. Deci mai avea o șansă în toamnă, cum se spune așa, pe la luna lui august, așa cum și anul ăsta s-a ținut sesiunea a doua a bacalaureatului. Deci, trebuie să înțelegi că eu nu insist întâmplător pe aceste greșeli. Atât de atent și atât. Și spun despre sancțiune care le-am dat. Spun asta pentru că nu poți să crezi că mai poate să fie vorba de cineva care știe ceva la matematică când aceste lucruri atât de elementare nu le ține. Nu le-a reținut. Deci, nu mai ai ce discuta. Da.
Și așa stă precizare. Nu întâmplător am făcut acest exemplu, Mărica. El este legat de ceea ce avem noi ca Ghișiți. Deci ceea ce vezi tu că ți-am dat aici 8 plus 2 supra 2 plus 4 și nu știu ce am făcut noi toată chestia asta și ți-am spus 2 nu știu, nu se simplifică, este exact cum s-a întâmplat aici. 2 la 33 cu 2 la 33. Nu se poate simplifica. Iar eu, în loc să spun că au o lege asta, că așa îi, am făcut următorul lucru. Mi-am luat un exemplu. Am arătat că 8 plus 2 supra 2 plus 4, care face ca rezultat 10 pe 6 după simplificare 5 pe 3. Și am dorit să-ți atrag atenția că 2 cu 2 nu se simplifică și că, în mod corect, dacă am fi sesizăm că pe 8 scriu ca 4 ori 2, și aici 2 ori 1, 4, 2 ori 2, și vedem pe 2 factori comuni și scoatem un factor comun pe acest 2 și ne rămâne 4 plus 1, la fel și jos, 2 ori 1 plus 2, 3, se simplifică abia acum 2 cu 2, când e înmulțire. Abia acum 2 cu 2, când este situația asta. Și rămâne același răspuns, 10 pe 3, pardon, 5 pe 3. Vreți să mă întreb ceva? Întreabă-mă. Întreabă-mă dacă vrei. Ai înțeles, încă o dată să zic, ai înțeles cât de important este acest lucru? Da. Da? Hai să vedem dacă ai înțeles acum. Ne ducem sus. Că ai 2 la 32 plus 2 la 33 supra 2 la 33 supra plus 2 la 30. Hai să luăm deoparte și să prelucrăm acest raport. El seamănă foarte bine cu ceea ce vezi aici, modelul de aici. Ia să vedem, să șterg asta, talarea ca temă. Vreau să mă duc până la sfârșit, dar ocup tabla și n-am unde să mă mișc. Deci, Mărica, vreau acum, uite-te la modelul ăsta, nu l-am șters. Este 2 la 32, parcă e 8. 2 la 33, parcă e un 2. 2 la 33, celălalt 2. Și 2 la 34. Haideți să o luăm deoparte și în paralel privind și știind tu cu puteri multe chestii, vreau să prelucrăm și să vedem la ce ajungem. Deci 2 la puterea 32 plus 2 la puterea 33 supra 2 la puterea 33 plus 2 la puterea 34 egal cu. Uită-te cu multă grijă și spune-mi ce ai de gând să faci. Poate îți vine vreo idee. Cu multă atenție privește la fracția asta. Și numărătorul și numitorul este o sumă exclusă să simplificăm 2 la 33 cu 2 la 33. Poate altceva îți vine în minte. Să vedem. Tot așa mă gândesc. Dacă aș avea șansa... Vreau să compun pe 2 la 32 și 2 la 33, dar tot să aibă... Să fie un factor, un factor comun, da. Nu? Deci te gândești ca să poți să scapi de adunarea asta. Să o poți face. Nu mă pot gândi să ridic 2 la 32 și 2 la 33 și să le adun după aceea, că este infernal. Ce bine ar fi ca să apară, cum a apărut aici un 2, să apară și de aici. Cum mai poate, uite, te ajut, cum poate fi scris 2 la 33? Că știi, am făcut noi odată, în lecțiile din urmă, că privim la cei doi exponenți și atunci ne legăm de exponentul cel mai mare și se poate aranja 2 la 33
cu ajutorul lui 2 la 32. Iată că te-am ajutat. Da? Cum ar putea fi... 2 la 32 plus 2 la... Nu plus. Ori 2 la 1. Că da. 33 vine de la 32 ori 32 plus 1. Și imediat te gândești înapoi. De unde a provenit 2 la 32 ori 2 la 1. Deci asta e ideea. Ca să apară 2 la 3, visăm. Fii atent așa, așa la matematică. Visăm ce bine ar fi să fie același factor. Și când am zis același factor, care? Cel 2 la 32. Că 2 la 32 este incorporată aici în 2 la 33. Și atunci zice, egal, vorbește tu acum. Pe primul laș ne schimba, 2 la cât? 2 la 32. Așa, plus? Plus 2 la 32. Așa. 2 la 1. Ori 2 la 1. Foarte bine. Jos. Jos, ia vezi ce poți face. Doi la 33, da. Plus 2 la 33 ori 2 la 2. Foarte bine. Excelent. Ai observat că același lucru, nu? Corect. Acum ești foarte fericită că ți-a realizat visul. Ai factorul comun 2 la 32. La numărător, în cei doi termeni ai adunării, se află 2 la 32. Și nu degeaba ai făcut asta, pentru că ai de gând ce să faci acum. Privește aici și îndată îți dai seama. Nu degeaba am făcut eu asta, spui tu. Pentru că în clipa asta, doi la 33. Nu, la 32. 32, pardon. Da. Deci 2 la 32, care e factorul comun, îl scriu ori. Ori, în paranteză, vorbește. Ce-a rămas din primul? 1. 1! Foarte bine, nu l-am mai scris. Special nu l-am scris, că am zis eu, sper că tu știi că e ori 1. Da? Da. Ai văzut foarte bine, 1 plus? Plus 2. 2, corect. Totul supra. Totul supra 2 la 3. 2 la? 2 la 33. Da, 2 la 33. 2, paranteză. Da. 1 plus 2. 1 plus 2. Și egal cu? Adunăm 1 și cu 2. 1 și cu 2 face cât? 3 și sus și jos. Și ca să nu mai scrim încă o dată, pierdem timp fracția asta care e acum o mulțire. Ți închipui că ai și ori 3 și aici ori 3. Ce ai putea să faci la fracția asta fiind 2 la ori 3? 2 la ori 3. Nu mai este plus, ci numai mulțire. Deci este așa. 2 la 31 ori 3 supra 2 la 31, 33 ori 3.
Poți să dai un pic mai în jos camera? Așa. Da? Da. Se vede acum, da? Spune-mi ce poți să faci. Spune, nu mai am adunare ca să fiu în panică ca data trecută, ci înmulțire. Și acum? Pot să scap. Pot să simplific, da. Pot să simplific printr-un 3, adică să împar la 3 și numărătorul și numitorul. Și 3 împărțit la 3, cu unul din factori. 2-ul, dacă unul din factori este împărțit, tot numărătorul este împărțit prin 3. La fel, la fel și jos. Și cât îți rămâne acum? 2. 2 la 31 supra 2 la 32. 2 la 33 este. 3, pardon. Da? 2 la 31 supra 2 la 33. Ei, și acum? Stai, dar de ce 31 și nu 32? De ce? Era 2 la 31 sus. Nu sau era 32. Era 32? Era 32? Da. Ia să văd încă o dată. Stai, măi, Mărioca, bine că ai observat, că tine am fost neatent. Deci era 2 la 32, 2 la 32. Și caută 31 pe traseul ăsta? 32, așa este, Mărioca. Da, ai avut dreptate. Ce caută 2? Că noi am lucrat cu 2 la 32. De acord, da? Da. E perfect. Așa. Bun, bine că intervenim, că trebuie să mă o greșeală. Și acum este 2 la 32, 2 la 32 supra 2 la 33. Ce ai de gând să faci? Fracția este o împărțire. Așa, este o împărțire. Asta înseamnă fracție, corect. Și acum ești, cum se împar două puteri care au aceeași bază? Se copie baza și se scad exponenții. Corect. Dar 32 minus... Așa, e mai mic decât 33 și atunci faci invers și va rămâne acolo jos, unde e mai mare exponentul, că am mai făcut așa, da? Deci... Da? Deci putem să scriem așa, pe 2 la 33 cu ajutorul cu 2 la 32. Deci lăsăm așa, 2 la 32 supra 2 la, în loc de 33, cât pot gândi? Cum? În loc de 2 la 33 cu ajutorul 2 la 32, deci în 2 la 32, ori încă un 2 la 1 până ajung la 33. Și iată cât de ușor. Acum 2 la 32 cu 2 la 32 se simplifică. Și rămâne 1 pe 2. Cum spuneam mai devreme, dacă nu scriam așa, a fost mult mai bine așa să facem, trebuia să cădem din 33 pe 32 și făcea 2. Și cum 2 e 33 mai mare, rămâne chiar jos aici. Dar era ca o poveste pe care tu nu o simțeai. Și acum, prin scrierea aceasta, este mult mai evident că rămas 2 la 1 jos. Cum îți spuneam, când 33 scădem pe 32 și că e mai mare să rămâne aici, nu era decât o poveste pe care tu nu o simțeai. Dar acum, prin scrierea asta, 1 pe 2 este rezultatul calculului acesta. Hai că a fost foarte tare asta. Hai să mai reluăm încă o dată, Mărica. Deci noi am avut de calculat fracția asta. Începe tu să vorbești. Am luat deoparte fracția. Și... Scrie-o, care e fracție? 2 pe... 2 la 32 plus... 2 la 32 plus 2 la 33... Totul supra 2 la 33 plus 2 la 34. Și important acum,
punctează ceea ce e foarte, foarte important. Nu, la adunare și scădere nu pot să simplifici, de exemplu, 30, 2 la 33 cu 2 la 33. Este de nota? 2. 2, de nota 2. Deci, foarte important. Numai dacă ar fi fost înmulțire, am fi făcut asta. Și atunci, vorbește, și atunci, analizând cu multă grijă și atenție, ce am sesizat? Exponentul mic este, exponentul mai mic este 32 și atunci îl păstrăm, da. Și l-am descompus pe 2 la 33, la 2 la 32 ori 2 la 1. Așa că eu știu, insistă. Eu știu operații cu puteri. La mulțirea a două puteri care au aceeași bază, copiem baza și adunăm exponenții. Și 32 se scrie, 33 se scrie ca 32 plus 1. Și tu te-ai întors înapoi și ai văzut foarte bine așa. Din ce motive am făcut asta? De ce am cerut noi să fie așa? Că putea fi fost altă variantă. De ce 2 la 32? De ce nu mai puțin? De ce? Care-i motivul? Pentru că ar fi fost, pentru că așa e mai ușor. Pentru că cei doi termeni ai adunării acum au un factor comun. Asta e. Au factorul comun. Cei doi termeni ai adunării, fiecare în parte e văzut ca un produs de factori și este un factor comun a celor doi termeni. 2 la 32. Corect. Și eu am de gând, insistă, și am de gând să scot în factor pe 2 la 32 și rămâne din primul 1 și tu ai acest plan ăla în față deja. Deci ăsta e motivul, că tu vezi câțiva pași ca la șah. Da? Scoțând în față, nu mai sunt tentată să fac greșeala cea mare, ci pur și simplu fac calculul din paranteză, 1 plus 2, și va fi 3 și mă voi descurca foarte bine. Jos, te rog să urmărești jos, povestește și jos cum am gândit. Am făcut la fel. Pe ăla mai mic l-am păstrat. Da. Și pe puterea mai mare l-am descompus cu puterea mică. Cu puterea cea mai mică de acolo. Și după aia am completat ca să dea 34. Corect. Ce-a mai trebuit? 1. 32, 33 plus 1 și numai bine a fost. Da. Acum. Apoi, pentru că la prima aveam un factor comun, 2 la 32, l-am păstrat și am l-am înmulțit cu ce-a mai rămas. Corect. Corect. La și m-a rămas din primul 1 și în celălalt 2 și au făcut 1 și cu 2, 3 și sus și jos, fiindcă au făcut 3. Am simplificat prin 3, nu? Important, 1. Să-l pui. Neapărat. Nu spui că rămâne 0. Că 2 ori 0, ceva ori 0 face 0. Și l-ai anulat ăsta. Nu, e 1. Deci și această chestie trebuie bine, bine înțeleasă. De acord cu asta. Și acum, hai să ne întoarcem în egheșițiul nostru, după ce am discutat asta, și să vedem ce devine egheșițiul după mișcarea asta. Știi că a rămas echivalent. Da, da. Să scriu 5x plus... Toată fracția asta, toată fracția lucrată, muncită de noi, cât a fost asta așa toată? Muncită. Da. Este aici. Una la doua. 1 pe 2.
1 pe 2. Da? Deci 1 pe 2. Așa că zicem 5x plus o fracție mică, plus 1 pe 2. Da? Plus 5x plus 5x plus 1 pe 2 este egal cu cine? X plus 1 pe 2 este egal, suntem aici, că ai zis că faci și adunarea. Da, 10,25. 10,25. Dacă era 1,25, era 11,25? Dacă ar fi fost 1,25, da, 10 și cu 1 da. Întregerii, nu? Că se așează acolo 10 întreg și cu 1 întreg, face 11. Cât pe 10, pe 10 putem să zicem așa. Egal cu 10, virgulă, câte zerouri vrei tu? Până obosești. Dacă, dar numai două erau nevoie să pun. De ce numai două? Fiindcă ăsta are doar două zecimale. Și puneam de acum de sub 0,25 și uite cât de frumos se adună. Știi bine că am făcut asta, nu? Se adună până la virgulă și la virgulă încoace, dar neapărat puse unele sub altele virgulă sub virgulă. Adică sutim, 5 sutim și cu 0,5. 10 sutim, 2 sutim și cu 0, iar 2. 0, am ajuns la virgulă cu 1, 0, 10. 10,25 este răspunsul. Așa că proprietatea de caracterizare, lucrată de noi, muncită cât trebuie, pe baza proprietăților, cu factori comuni. Dar ce frumos a fost aici. Minunat, minunat. Câte lucruri n-am putut verifica. Și ce capcană fantastică cu simplificarea asta. Știi, foarte mulți copii, eu nu exagerez, dar 50% dintre copii ar fi făcut 2 la 33 cu 2 la 33. Că ei încă nu le-a fost foarte clar că numai dacă e înmulțire am voie, cum a fost aici, 2 la 32 ori 3. Deci, multe, multe lucruri foarte, foarte importante am avut din exercițiul ăsta. Așa încât, proprietatea de caracterizare s-a așezat așa. 5x plus 1 pe 2 egal cu 0,25. Dar ca să iese mai ușor exercițiul, că eu n-am fost atent, Măriuca, și atunci am spus, nu o să zicem 10 plus 0,5 atâta. Deci singura modificare este că în proprietatea de caracterizare nu zicem plus 0,25, numai 0,5. 0,5. Da? Și atunci la adunarea asta am cât? 10,5. Deci 2-ul acela dispare și 5-ul care era la sutim vine lângă virgulă și este zecime acum. Deci proprietatea de caracterizare este 5x plus 1 pe 2 egal cu 10,5. Ei, acum să văd. Cum gândești tu mai departe? Ai făcut modificări, da? Da. Ei, hai să vedem aici cum lucrăm proprietatea asta echivalentă acum. Echivalentă cu... Îi mereu cu pereci. Îți vine să... Hai să scădem. Scădem pe ăsta, pe 1 pe 1 pe 2. Deci bară. Ca să scăpăm de 1 pe 2, scădem. Că nu numai în 3 trebuie să fie. Poate să fie și așa. Minus o doime. Deci minus o doime. Da, e greșit dacă scriu 10,25. 10,
Nu, nu, o să vezi de ce am, o să spun la sfârșit de ce, de ce am pus eu 10,5 și am zis 0,25. Am modificat egheșiciu, practic. Proprietatea de caracterizare am modificat-o de puțin. Și o să-ți explic de ce. Bine. Să țin, ia să spun aici, pun aici un semn de întrebare și tu spui, am semnul de întrebare acolo și te rog să revii ca să vedem despre ce e vorba. Insist. Scădem 1 pe 2, da? Și devine egheșițiu. Vorbește. Ce devine proprietatea de caracterizare, cum se transcrie în... Imediat. X egal cu... Nu 5x egal. 5x plus 1 pe 2, care era înainte, minus acum, punem cu roșu, că ai propus să scădem un 1 pe 2, minus 1 pe 2, egal... egal cu 10,5 minus, minus cât? Minus 1 pe 2. 1 pe 2, ca din ambii membri trebuie să facem asta. Și în stânga și în dreapta. Și ce devine proprietatea de caracterizare? Echivalente cu? Hai, vorbește. Hai, 1 pe 2 minus 1 pe 2 face cât? 0. 0. Și rămâne doar 5x. Așa vreau să vorbești. În membru întâi. 1 pe 2 minus 1 pe 2 face 0 pentru că așa mi-am propus. Mi-a rămas doar 5x egal cu... Dar nu știu cum să fac scăderea. Asta e. Adică 10,5, cum să scazi tu o fracție? Ori să fie la amândouă la fel, ori să fie numai fracție și pe 10 pe 5, 10,5 ca fracție, ori pe 1 pe 2 îl vezi ca un număr decimal. Că nu, nici eu nu reușesc. Deci fi la fel exprimate. Iată cât e de important să avem exprimate la fel. Să știm să trecem din formă decimală în fracții sau din fracții în formă decimală. Ia-mi parte pe 1 la 2, poate. Poate merge repede. Asta. Sigur că deci da. Deci înțeleg de ce ai... De ce acum încep să înțelegi de ce. Sigur că da. Egal cu 10,5 minus 0,5. Și echivalent, hai să vedem, echivalentă cu 5x egal cu 10,5 minus 0,5? 5x egal cu 10. 10, sigur că da. 10. Și acum, ce să facem la egalitatea asta? Ca să rămâne x-ul curat, împărțim totul prin? 5. 5, sigur că da. Prin asta, totdeauna. Deci, împărțim la 5. Deci, înseamnă... Bara, nu pui? Așa, n-am mai pus, da? Deci, aici spun bară, împărțim prin 5 totul și asta e echivalent. Bara înseamnă pe amândoi. Asta vrea să spun bara aceea. Și membru drept. Și acum, 5 împărțit la 5 face? Egal cu 2. X egal cu 2. Deci, am dus proprietatea asta de caracterizare... Asta pentru un 2.
Da, mă, dar toată asta de caracterizare, care era așa de ciudată, așa de grea, a ascuns că mulțimea A deci rezultă ca mare egal doar cu elementul 2. Acum te întrebai de ce tot 2, nu? Păi pentru un singur motiv, că eu când am construit exercițiu, m-am gândit la asta. Cum te gândești așa repede la un exercițiu? Ți-am mai spus cum. Acum imediat. Ți-am mai spus cum. Este chestia aceea cu, cum spuneam, cu Duhul Sfânt. Dar convins sunt. Și experiența. Sigur că da, și experiența, dar în timp ce compun, în timp ce compun și scriu exercițiu, mă și gândesc. Mă, 5 ori. Zic, 5 ori 2 fac 10 și zic, trebuie să am în partea asta 10. 10. Și eu am aproximat greșit aici. Nu ai spus calculul ăsta, deci calculul ăsta n-am sesizat când dă 1 pe 2, ci am văzut 1 pe 4. Și faptul că făcea 1 pe 4 însemna 0,25. De ce am plus 0,25? Deci eu am plecat la sfârșit. De unde am plecat? De la 10x egal cu 5x egal cu 10. 5x egal cu 10. Deci, adică x egal cu 2. Și pe urmă am mai pus toată șmecheria asta. Din păcate, din fuga cea mare, n-am sesizat că e vorba de 1 pe 2. Doar 1 pe 2. Și am zis 1 pe 4. Și 1 pe 4 modifica exercițiul și era 0,25. De ce am adăugat 0,25? Ca să se termine ăsta și cu ăsta, ca și cum l-aș lua de pe o balanță asta, de la 10x egal cu 5, am luat 5x egal cu 10, am luat aceeași cantitate. Asta de aici cu asta de aici. Deci în doi timp am făcut exercițiul ăsta. 5x egal cu 10 și am pus pe ăsta să fie egal cu cât ăsta. Da? Deci asta a fost logica. Și acum să văd eu dacă fac un alt exercițiu și să vedem, compun acum pe loc. Și iată, așa va fi exercițiul. Uh, 3x plus 2 la puterea 38 plus 2 la 39 plus 2 la 40 totul supra. Da, 39 plus 2 la 40 plus 2 la 41 îmi dau seama că acum te gândești. Da, acum îți dai seama că mă gândesc, văd dacă zici. Egal cu, vreau să spun 6, ca 3x egal cu 6, și vreau să văd acum calculul ăsta, tot cât va face. Și figur nu-mi dau seama cât va face, merg cu o șmecherie, să văd dacă ghicești. 2 la puterea 17, plus 2 la 18, plus 2 la 19, deci 2 la 17, plus 2 la 18, plus 2 la 19, asupra 2 la puterea 18, plus 2 la 19, plus 2 la 20. Atât. Deci să dăm mulțimea B egal cu mulțimea tuturor acelor și X pentru care?
3x plus toată șmecheria asta, egal cu 6 plus toată șmecheria asta. Ia să văd, poți să spui cât va fi x-ul? 2. Părăsc că 2. 3 ori 2, 6. Dacă nu, dacă toată asta calculată nu este identică cu asta, e găsit prost făcut. Voi mai face ajustări. Deci eu ce am pus asta aici, plus asta, să fie egal cu asta, încât să nu aibă nicio contribuție, să rămân numai 3x egal cu 6. Asta e gândirea. Așa am gândit, Egeștiu. Și acum, emoții. Trebuie să lucrezi la asta, să văd cât îmi dă. Lucrezi la acela, dacă îmi dă același lucru, da, Egeștiu e bun. Am mult de lucru. Hai să pornim. Nu! Nu pornim? A, că s-a făcut ora? Ia să văd. Da, Măriuca, da. E și 55 sau ce? Nu văd eu bine? Și 5. A, așa. Nu, ai drept. Cred că lucrăm aproape o oră la el. Nu știu zic dacă. Două. Nu știu dacă o oră. Dar cert este că îl vom face ora care urmează. Și acum, fără să vreau, mi-am desconspirat tehnica de compunere a exercițiilor. Bine că n-am făcut-o sub aud de toată lumea. Se înregistrează, nu? Deci nu o să ne audă toată lumea. O să ne audă cel puțin cei care o să vizioneze filmul. Deci, așa compune găsiții la prima vedere. Și mai fac ajustări dacă n-am fost destul de atent. Fac ajustările pe parcurs. Ne oprim aici. Cu ce te îndepărtezi de găsiții ăsta? Cu ce chestie așa care ți-o mers la inimă și n-ai să le uiți niciodată? Că trebuie să... Pentru... O mulțime așa mare și grea, dă un 2. O proprietate de asta care am dat-o destul de ciudată, ea ascunde aici tot felul de ascunde proprietățile care știam. Cu simplificări. Da? Deci este interesant și mai ales ține minte, nu se simplifică 2 la 39 cu 2 la 39, le spui prietenilor noștri că cu această ocazie ați pierdut bacalaureatul. Deci aici e capcană dublă. Dacă și 2 la 39 cu 2 la 39 și 2 la 40 cu 2 la 40. Se pierde bacalaureatul. Să nu faceți greșeala asta. Cu asta rămânem. Dar deci știi, atenții la o fracție. Astea la bac. Dar nu poate și pur și simplu bac. Deci dacă la bacalaureat se dă o chestie de asta, mă întrebai? Da. Sigur că da. Se poate da așa ceva. Pentru că e cu o capcană foarte, foarte tare. Deci, cei care au de rezolvat asta... Doar bac? Păi nu, numai la bacalaureat. Oriunde vei vorbi de matematică, începând la clasa a 5-a, aceste proprietăți sunt tot timpul prezente. A 5-a, a 6-a, a 7-a, deci nimic din ceea ce facem acum nu va fi trecut pe linie moartă. Dar nimic. Deci toate aceste lucruri sunt de o importanță capitală. Nu există nimic care să spune am făcut-o pe asta, cum se întâmplă la, să spunem, la română sau la istorie. Învățăm o lecție acolo și asta e lecția. Sau la geografie, învățăm, nu știu cum, Dunărea, da? Cursul Dunării și acolo, cu afluenții, stânga, dreapta, ce se întâmplă și așa rămâne pe multă perioadă de timp. Nu! La matematică, ceea ce am învățat rămâne temelie. Și punem cărămidă peste cărămidă și de fiecare dată, nu? Ajungem să ne facem construcția, dar riguros. Nu la întâmplare. Nimic din ce am făcut, toate discuțiile noastre, nu rămân
uitate acolo, ci tot timpul trebuie să le actualizăm. Iată, asta facem de acum în continuu în toate lecțiile noastre. Și mai punem câte o noțiune în plus. Ne oprim aici că tu te uiți la mine, dar pauza, ce faci cu pauza? Nu. Și eu răspund, ne oprim aici și continuăm după pauză. La revedere, dragilor! Pa!